Trebuie să spun asta, nu pot să mă abțin. Vedeți și voi că toată lumea vorbește despre a trăi în prezent. Ce le scapă, de fapt, acestor oameni? Vedeți voi, de a trăi în prezent vine la pachet și cu a-ți simți emoțiile. Pentru că emoția ta este aici și acum, nu este în trecut, nu este în viitor. Ea este acum. Și dacă tu îmi spui mie că eu trebuie să trăiesc în prezent, asta înseamnă că eu trebuie să-mi accept și emoțiile și să stau cu emoțiile și să învăț cum să-mi gestionez emoțiile și ce să fac cu ele. Adică oamenii se gândesc că dacă ei trăiesc în prezent, ei nu mai sunt supărați, ei nu mai au stări proaste, ei nu mai au gânduri și în prezent poți avea gânduri. Diferența este că tu, practic, nu te mai asociezi cu acele gânduri, ci devii observatorul lor. Adică tu nu mai hrănești acel dialog interior care se creează și se perpetuă tot timpul.